Salutare, oameni buni, eu sunt Digi și astăzi m-am gândit să fac și eu vlog, să fac un canal de vlog și așa că am decis să încep de aici din natură, de sus. De sus, din natură. Ia uitați natura. De fapt eu sunt David, dar mi-am tras și eu canal de vlog acum și sunt în natură, am început primul vlog. Și hai să-mi fac un canal numit Chess Digi, care să fie doar de vlog, care să fac eu, David. Și nu înseamnă că asta se încheie chestia mea cu gaming, cu șobolan David. Asta înseamnă că o să postez vlog doar pe canalul ăsta și pe la gaming, deci să vedeți, sper să strângem cât mai mulți abonați pe acest canal. O las în descriere la șobolan David acest canal, ca să puteți vedea coborâ din natură. Și acum, deci m-am creat canalul ăsta, mă jucam și eu CS. Deci, bă, dacă pierdem, hai să-mi creez un canal de vlog, că am gândit la chestia mea de PlayStation, Chess Digi. Și mi-am creat canal de vlog. Pentru că de ce nu? De ce să mai fac eu vloguri pe șobolan David, dar era un canal de gaming. Da. Deci, cam așa se încheie cu vlogurile pe șobolan David. Și nu le șterg. Nu șterg vlogurile care le-am pe șobolan David, dar de acum nu o să mai postez vloguri pe acest canal, pe acel canal, ci pe acest canal numit Chess Digi. Deci, eu am fost. Deci, îmi ziceți Davidu la canalul șobolan David. Și aici îmi ziceți Digi. Deci, eu am fost Digi și ne vedem la un nou videoclip. La un nou videoclip.